Alex. Da. Întrebarea întrebătoare, tu crezi în sufletele pereche? Nu știu dacă crezi, da. Sincer, nu știu dacă eu cred sau nu cred, dar nici nu mai contează. Cred însă că invitata noastră din seara asta arată demențial. E din ce în ce mai frumoasă și mai tânără. Așa este. Și eu la fel pot să spun, deși sunt femeie, uite, spun asta, arată senzațional. Felicitări pentru asta. Ia repede rețeta, Nico. Bună seara, bine ai venit. Bună seara, bună seara tuturor. Nu am nicio rețetă, să știi. Mi-am schimbat un pic coafura și poate că asta e singura chestie. M-am îmbrăcat un pic mai tineră. Ești modestă. Pentru că se poartă pantalonul cu tenis, cu, mă rog, pantuf sport și tricou, cât mai casual, ca să te simți și mai tânăr, așa, așa că încercăm să luăm de la cei mai tineri. Da, fiica mea de regulă mă îmbracă. De la Alexandra, de la care a apărut în videoclip. Andruța mea, da. Da, a fost în clip și vreau să mulțumesc din suflet celor care s-au ocupat de acest clip, music de Media Pro, de Universal Music și și că am un lapsus acum exact. Și absolut toți cei care au fost la final, că așa se întâmplă. Bun, deci ți-ai exact. Făcut, ți-ai schimbat puțin lucrul? Nu, că aveam foarte multe camere, să știu, fiica mea la același timp. Și de Sega, așa. El a fost regizorul și a vrut să fie un clip lumini și umbre, ceva de genul, și chiar asta a și ieșit. Un clip foarte frumos în care totul este ok, totul e și la sfârșit la fel este ok. Nu știu că l-ați vizionat. Cred da, că normal, păi da. Da, și o să-l vedem imediat. Și abia aștept să-l vadă și telespectatorii, arată senzațional. Dar până atunci vreau să știu dacă mai mergem la Ploiești să te vedem. Și să știi că avem spectacol pe 15 și din câte am înțeles s-a amânat pe 30. Pe 30 martie vom avea la Rapsodia, Zaraza, în regia lui Răzvan Mazil, un spectacol superb. Iar la noi la teatru nu mai sunt bilete până la sfârșitul lunii mai, începutul lunii iunie. Deci trebuie să le cumpărăm de pe acum pentru stagia din toamnă. Voi sunteți invitați, trebuie să vă fac rost de bilete, nu se poate. Mulțumim tare mult. E un spectacol foarte frumos, da, de muzică, cu muzică interbelică. E super. Ce frumos. Da. Muzică, dans. Revenim puțin la videoclip, am înțeles că au durat destul de mult filmările. Filmările au durat aproape o zi și o noapte, așa. Am filmat 3 clipuri în acea seară și clipuri de imagine, ușor, la mine, mie mi-a trecut a trecut timp de ușor, vreau să spun că la vreo 12 noapte a trebuit să plec spre aeroport, că plecam cu fiica mea și n-am avut nicio treabă. A doua zi am fost atât de fresh și eu și ea. Clipurile au decurs normal, au fost 3 ținute pentru fiecare clip. Așa, 3, bineînțeles, 3 peruci, ca să zic așa. Asta este una dintre. Îmi plac foarte mult perucile și le ador. Dar eu n-aș fi zis că am și colecție de eu am crezut chiar că ai lucrat să ți-l faci așa, arată senzațional. Adonis, mulțumesc din suflet. Acum ai perucă? El a... Nu. Am dus acum ai perucă, m-am și speriat. Nu, dat. Deci chiar și eu am gândit, oameni, de ce vorbește? Că am câștigat pariul cu aceasta. Da, este perucă, într-adevăr. Deci este, auzi, că nu mai știu să cred. Nici nu mai știu să mai cred. Eu aici să vedem clipul. Videoclipul, să ascultăm piesa. Și am zis, nu ți-o mai dau, este peruca mea, două încoace. Da. Așa mă puteam în adolescență, vreau să spun. Tot timpul a fost creață, deci în perioada mulțumesc frumos că ai venit. Foarte mult. Mulțumesc foarte mult și eu alături de mine. Am doi colaboratori, doi colegi de mine. Abia aștept să-i vedem. O să vedeți, sunt extraordinari. Loredana Bădică și Răzvan Hanganu. Păi eu zic să vă lăsăm să vedem ce este. Este foarte frumoasă pentru voi și pentru cei de acasă care ne văd în această seară. Mulțumim frumos că ai venit, ascultăm. Vă pup, mulțumesc foarte mult și eu. Visul meu